OpenAI tocmai a anunțat cel mai mare contract de infrastructură AI din istorie, care se desfășoară în Emiratele Arabe Unite, cu implicații uriașe pentru întreaga lume. Vorbim despre Stargate UAE, primul deployment internațional al infrastructurii platformei OpenAI, și este vorba de un cluster AI de 1 gigawatt în Abu Dhabi, care poate ajunge la jumătate din populație într-o rază de 2000 de mile. Acest proiect implică parteneri de top tehnologic precum G42, Oracle, Nvidia, Cisco și SoftBank, care colaborează strategic cu OpenAI. Emiratele vor beneficia de acces AI în sectoare cheie precum guvern, sănătate, educație și transporturi, în timp ce OpenAI menține leadership-ul tehnologic american prin parteneriate internaționale. Însemnătatea acestui proiect e uriașă. 200 de megawatts vor fi lansați în 2026, cu potențialul de a deservi miliarde de oameni pe 3 continente. Este momentul în care infrastructura AI devine cu adevărat globală. Suntem martori la zorii inteligenței artificiale globale sau poate doar la începutul unui nou tip de imperiu tehnologic. Tu ce părere ai?